Aleluia! Și un suflet de femeie era bolnavă. Aleluia! S-a dus la slobozia la spital. Aleluia! Și când s-a dus la spital, doctorii a spus familie: această copilă nu mai trăiește. Nu știu dacă voi ajunge la Țăndărei cu ea. Vă spun în numele Domnului că fratele spunea că n-avea bani pe taxi. Trebuia să pună un taxi să ajungă la Țăndărei să nu moare acolo. A găduit Domnul și a pus un taxi. A ajuns la Țăndărei cu ea. Înainte să trece din viață, ea nu știa. A zis un cuvânt minunat: aduceți pe frații mei să mai mă rog o dată cu ei. Aleluia! S-a deschis cerul! Aleluia! Vedem că oamenii astăzi sunt multe necazuri, multe suferințe. Strige comori pe pământul acesta, unde le mănâncă bolia și rugina. Nu ne este de ajuns până când mergem noi așa lângă această Doamne. Vreau să dau îndemnul acesta. În dimineața de astăzi, îndemnul meu să dăm în dreptate cuvântului. Este din Psalmul 41, versetul 1 în jos. Ferice de cel ce se îngrijește de cel sărac. Suntem cineva de aici care ne îngrijăm de cel sărac? Oare a pus orfanul în casele noastre? De câte ori am luat săracii să-i dăm hrana? Unii n-au pâine pe masă în dimineața de astăzi. Aleluia! Suntem sătuli de mâncări, de bunătăți. Iar în versetul 2 spune: Domnul îl sprijinește și îl ține în viață. El este fericit pe pământ și nu-l lasă la un plac al vrăjmașului. Domnul îl sprijinește când este pe patul de suferință. Astăzi, dacă ți-ai făcut milostenie cu cineva, cât ai mers pe drumul tău în putere, când voi cădea la patul de suferință, Domnul vine și te ajută. Aleluia! Te sprijinește El. Gloria Domnului! Lăuda să fie Domnul. Aleluia! Vrem să aducem această rugăciune cu privire spre bolnav. Vedem că aici nu sunt bilete. Avem două bilete aici care se va da citire la ei. Și cei ce au dorințe înaintea Domnului să le aducă la altarul de îndurare și Domnul se va îndura de ei. Mărit să fie Dumnezeu. Amin.